Moșii mei dragi, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna octombrie, etalare în general valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în rat. Știu că repet mereu același lucru, dar în trecut am avut momente în care spuneam bine ați venit la etalarea pentru luna X și multe persoane întrebau în comentarii dacă etalarea este și pentru ascendent sau pentru lună și așa mai departe. Și de aia tot repet ca o moară stricată pe aici aceste informații. Vom scoate două cărți în plus în care să vedem provocarea și surpriza lunii pentru voi și începem energia voastră, 3 de bute, o energie, aș spune, pozitivă, o energie care ne arată faptul că ești centrat pe un alt viitor. Poate unii dintre voi sunteți într-o energie din asta de ok, trebuie să evaluez un pic, să văd cam ce vreau pe viitorul meu, vreau să evaluez și să văd dacă ar fi mai bine să mă mut sau mă rog să plec de unde sunt, să caut o altă locație într-un fel sau altul, da? Treiul de băte este cartea viitorului, este cartea celui care, a vizionarului, este cartea celui care încearcă să își găsească ca în următoarea perioadă să aibă lucruri mai pozitive în viața lui. Este cartea panoramei întregi, da? De aia se spune că vede panoramic această persoană și știe cam către ce vrea să se îndrepte sau știe cam ce vrea pe viitor în viața ei. Avem ca situație, să spunem, luna octombrie, spânzuratul. Foarte interesant pentru că spânzuratul este o energie de reevaluare, de gândire, de stat pe loc cumva și de a spune ok, trebuie să mă gândesc foarte bine. Dacă energia este de o altă viziune sau o altă locație sau nu știu, da? Tot ce am zis până acum, situația în luna octombrie arată că racul este gânditor, racul vrea să se ilumineze, racul evaluează și pe o parte și pe alta, și sus și jos. Uite așa, situația în care se regăsește ca să ce? Ca să se ilumineze. Hai să vedem. 8 de monede. Și cavaler de spade. Ok, aș spune că situația este una de, ți se spune, oprește-te din toate eforturile pe care le depui ca să vezi ce rezultate primești. Pentru că pare că rezultatele pe care le primești nu sunt cele, hai să spunem așa, în urma eforturilor tale. Situațiile sau evenimentele din viața ta continuă să fie urâte, agresive, nu știu, zbuciumate într-un fel sau altul. Atenție! Spânzuratul îți spune, în această lună nu mai face nimic. Stai pe loc și privește situația din toate punctele de vedere, privește eforturile pe care le faci și vezi cu ce te alegi și vezi dacă merită sau nu să faci eforturi. Pentru unii dintre voi poate să fie asta, pentru alții dintre voi poate să fie vorba că vă confruntați cu o situație care vă agită și în urma acestei agitații voi trebuie să depuneți niște eforturi să înțelegeți ceva de acolo. Dacă există prea multă ceartă în viața ta cu anumite persoane sau dacă există anumite bătăi pe loc, bătăia pasului pe loc cumva, ceva stagnează în viața ta, trebuie depuse eforturi și trecut la acțiune și e ca și cum ok. Să presupunem că tu nu depui eforturi, aici ți se spune nu mai sta atârnat așa, pune mâna și fă ceva, treci la a rezolva lucrurile, pune mâna și rezolvă lucrurile, nu mai sta pe degeaba, cumva, pentru alții dintre voi, da? Deci, întotdeauna găsesc mai multe variante și întotdeauna ajung să se ducă o etalare la 40 de minute și chiar nu mi-aș mai dori să fac etalări atât de lungi. În mintea ta avem regina de monede. Ok, mintea ta sau partea ta mentală, să spunem așa, că este foarte coerentă, este foarte
împământată, dacă vrei, da? Avem 7 de monede și regina de bâte. Hei, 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 hei. Avem... Acum eu nu știu dacă există două persoane în gândurile tale sau dacă există o persoană de la care tu ai alte așteptări. Da, poate fi și asta. E ca și cum partea ta mentală este foarte împământată și realistă și zice, domne, vreau să văd și eu niște rezultate sau am niște așteptări de la persoana asta. Ce așteptări am? Păi nu știu, uite, așa, să fie mai voioasă, să nu mai fie doar mamă sau, nu știu, habar n-am, soție, poate fi vorba despre un cuplu aici, da? Ci aștept și eu să facă niște investiții în ea, să fie mai feminină. Aici, dacă vorbim despre bărbați, unii dintre voi, cam asta probabil că așteptați. Ca persoana de lângă voi să fie mai feminină, mai voioasă, mai încrezătoare, mai sigură pe ea, să nu mai, nu știu, să mai miroasă mai mult a parfum decât a ciorbă, habar n-am, da? Pot să zic multe prostii aici. Bine, prostii între ghilimele, da? Dacă sunteți femeie, poate că ar trebui să faceți voi niște eforturi să vă dați seama. Pentru că aici ceea ce se caută este iluminare. Să înțelegi cu adevărat anumite lucruri. Nu te ajută cu nimic să fii mama răniților, îmi vine să spun. Nu te ajută cu nimic să faci pe plac tuturor. Mai gândește-te și la tine. Mai fi și tu un pic mai înțepată, mai fi și tu un pic mai nepăsătoare, mai fi și tu un pic mai... Nu mai crede că toată lumea se așteaptă de la tine să fii mama perfectă, soția perfectă sau aia care, nu știu, care tace și înghite. Nu, mai fă și tu urâtă din când în când, mai pune-te și pe tine pe primul loc din când în când, mai ieși și tu cu fetele din când în când, fără să-ți mai pese dacă... ca să ne înțelegem, tot ce spun e între ghilimele, nu să-ți mai pese că ți-arunci copilul la gunoi, că mai sunt anumite persoane așa un pic mai scurte la minte. Nu trebuie să nu-ți pese de copilul tău, să nu-ți pese, mă refer, să nu mai fii tu acolo prima martiră că, vai, copilul meu nu o să supraviețuiască dacă eu ies cu prietenele mele la o cafea sau la, habar n-am, da, la o bere cu fetele. Copilul tău va supraviețui, stai liniștită. Nu o să moară, n-a murit, nu mor copiii care, Doamne ferește, abandonați și păi găsesc alții pe la gunoaie, da? Păi copilul tău care se află într-o casă vigilat de o altă persoană și așa mai departe. Aici vorbim despre trezește-te odată din acel concept de o să zică lumea că nu sunt mama perfectă dacă îmi iau, nu știu, pe mine cine știe ce rochie și zic că mă duc cu fetele la o bere. Ce să-ți povestesc? Cui trebuie să-i pese lucrurile astea? Ție trebuie să-ți pese de tine, de bunăstarea ta. Nu ești doar femeie. Femeia nu înseamnă să fii doar la cratiță sau doar cu țâța în gură la copil. Da, mă opresc aici că o iau razna iarăși. Așa că, dragile mele, vă invit să investiți în voi înșivă un pic mai mult și să ieșiți din casă să socializați și să nu mai fiți acolo agățate tot timpul de aoleu, eu trebuie să fac aia, eu trebuie să fac aia altă, eu trebuie să fac aia altă. Nu, un pic de răzvrătire, vine să spun, ar trebui să se întâmple aici un click în capul vostru în luna octombrie. În subconștient, wow, cartea cea mai inconștientă. În subconștient avem imaginea trecutului, avem fricile, avem anxietăți, ia uite spânzuratul din nou și avem cenciul de bâte. Ce contradicție ai în tine? Toate contradicțiile tale sunt interioare, sunt în urma unor evenimente din trecutul tău, în urma unor trăiri, unor traume, ok. Cine este fără de traume în această viață să ridice mâna sus? Nu există o persoană care nu are traume. Ideea este că, indiferent ce s-a întâmplat în trecutul tău, indiferent cât de multe semne de întrebare
ridică acel trecut sau acele traume sau acele frici. Indiferent cât de multe contradicții îți provoacă acel trecut, tu ai ceva de învățat și de înțeles din acele evenimente, din acele frici, din acele întâmplări, da? Nu poți să mai stai pur și simplu să trăiești îngropat din punct de vedere inconștient sau subconștient într-o continuă contradicție cu tine și cu trecutul tău. Sau cu tine și cu trecutul relației tale sau habar n-am, nu contează, fiecare cu contradicțiile pe care le are. Trebuie să extragi ceva de acolo. Această linie conține aceste mesaje. 7 de monede în mintea ta, 8 de monede în sufletul tău și spânzuratul în mintea ta subconștientă. Toate așteptările rezultatelor în urma eforturilor pe care eu le fac în această viață sau le-am făcut până acum, vor da, hai să zicem așa, o claritate, te vor ilumina. Însă, iluminarea are de-a face cu acea, după cum am spus, cu acea imagine a răzvrătirii. Trebuie să te apuci de treabă, să faci ceva, să iei o decizie, să te exprimi altfel, să faci lucrurile diferit, într-un fel sau altul. În trecut, pajul de monede. 9 de monede. Și 3-ul de bâte care se repetă. Unii dintre voi, eu cred că ați avut planuri de plecare de mai de mult sau ați avut planuri de a schimba ceva ca pe viitor să fie, nu știu, să fiți mândri de voi, dar ați făcut, poate n-ați depus eforturi, ați făcut așa un pas către acel presupus viitor pe care vi-l doreați. Pentru că aici pare că ați stagnat la un moment dat sau ați rămas pe loc, ați bătut pasul pe loc. Acel mic pas pe care l-ați făcut, tot stați de ceva vreme așa și îl bateți pe loc. Nu mai avansează la următoarea etapă, la un alt pas. Da? Energia aș spune că este benefică pentru că se reîntoarce această imagine panoramică în tine, în ceea ce privește energia. E ca și cum vreau, Doamne, altceva. Vreau să văd altceva în viața mea în următoarea perioadă. Ideea este, aici e cheia și misterul îmi vine să spun, unde tu trebuie să tragi să extragi niște învățăminte și o iluminare din ceea ce s-a întâmplat în trecut. Nu mai poți să trăiești în contradicții în continuare, da? Nu am indicii care să îmi vorbească despre cine știe ce minuni aici că s-au întâmplat în trecutul tău. Deocamdată nu pot să văd decât anumite atitudini pe care tu le ai și nu sunt tocmai ok. Acum nu mai sunt ok, trebuie să faci ceva. Atitudinile astea de a face pe plac, de a fi mama răniților, după cum am zis, de a crede că nimeni nu poate fără tine, da, că nu va supraviețui copilul fără tine sau familia fără tine. Aici e vorba despre trezește-te că nu ești atât de important. Fiecare dintre noi, dragii noștri raci, viața ne duce pe niște drumuri care ne demonstrează că putem mult mai mult decât credem. Poate ego-ul nostru este inflamat și zice, vai cum să-mi las eu tot ce am construit, atenție. Da, aici ca și cum, dacă mentalitatea mea este una realistă și știu ce am în viața mea, e ca și cum eu aici am nevoie să evaluez foarte bine cum să iau, domne, o decizie de viitor, nu știu, să mă mut, să plec, să nu știu ce. Nu. Eu am aici un trecut care mi-atârnă greu de tot în spatele meu. Și aici e vorba despre
Da, ai un trecut, dar nu poți să evaluezi doar din ceea ce deții sau din ceea ce ai construit. Dacă tu nu ești ok pentru că aici ți se cere într-un fel sau altul să te răzvrătești, da? Și să zici, Doamne, vreau și eu să fiu mai, nu știu, să am curajul să zic ceea ce am de zis, să fă-o. Pentru că în momentul de față nu o faci. Nu o faci pentru că evaluezi. Mamă, câți ani am eu de când... nu, cât trecut am eu aici, nu știu, în relația asta, ce fac? Renunț? Dau cu piciorul? Nu prea se pupă. Și de-aia ai multe contradicții. E ca și cum te bați împotriva proprii tale simțiri, trăiri. Îți dorești altceva, însă nu faci nimic. Bați pasul pe loc. Nu pot să zic altceva. Da, foarte tare. Pe viitor, 7 de monede, încep să se repete cărțile. 7 de monede le avem în mintea ta. În următoarea perioadă, următoarele 3 luni de zile, hai să vedem. Sper să nu fie doar așteptări. Pași de cupe. Și marele preot. Pentru unii dintre voi poate să fie că în următoarele 3 luni de zile tot stați așa și bateți pasul pe loc și stați și așteptați așa să treacă timpul sau să pice parămălăiață în gura lui nătăfleață. Voi știți. Sper să nu fie, pentru că 7 de monede este cartea așteptărilor, este cartea statului, a răbdării, da? Tac și înghit. Este cartea analizei și poate exista varianta cu paralizie prin analiză exagerată. Însă, pe pozitiv, să zicem într-un fel sau altul, este cartea investiției. În loc să stau să aștept, fac eu. Investesc eu primul. Ce investesc? Pași de cupe, emoții, invitații, detalii. Vin și comunic din suflet. Încerc să mă deschid din punct de vedere emoțional. Sunt alte investiții pe care le putem face, nu-i așa? Unde? Marele preot. În cercul nostru apropiat. În familia mea. Alături de partenerul de viață mă deschid, că doar nu mă duc să mă deschid la vecinul. Da? Cu mama, cu tata, habar n-am, cu bunicul, cu cine ai tu încredere. Și aici nu e vorba de a avea încredere sau nu avea încredere când vorbim despre familie sau despre partener de viață. Dacă tu nu ai încredere să te deschizi față de partenerul de viață, partenerul de viață pe care îl ai nu este cel care îți oferă încredere. Este foarte clar că trebuie să faci ceva. Poate fi aici vorba despre o investiție în ceea ce privește mă deschid către un terapeut. Marele preot este figura ghidului spiritual, nu neapărat a unui ghid tip popă sau, mă rog, preot, te duci la preot să te, cum se zice, să te spovedești sau să vorbești cu el. Nu, te duci la un psiholog. Du-te acolo unde tu să găsești o siguranță emoțională în care să te deschizi ca un copil vulnerabil, în care să plângi și să zici, Doamne, uite ce așteptări aveam eu, uite ce visam eu, uite ce vroiam eu, uite ce vreau eu pentru viitorul meu și nu reușesc pentru că am multe lupte interioare aici, înăuntrul meu. Da? Du-te la terapie. Poate fi vorba despre asta următoarele 3 luni de zile, în loc să stai degeaba și să vezi cum trece timpul pe lângă tine și să rămâi în continuare în aceleași reguli, în același mod de rigid într-un fel sau altul, de a te rigid și superficial, de a te exprima emoțional, mai bine investește în tine, du-te la terapie, că poate așa te deslușești, poate așa te înțelegi, poate așa te trezești, poate așa puncte, da? Te iluminezi. Da, am venit eu ca nebuna cu etalările mele care vă dă peste cap. Provocarea. 7 de bâte. 7 de bâte, cartea apărării, este cartea celui care se protejează, este cartea celui care trebuie să pună piciorul în prag, este energia celui care are multe frâne impuse sau autoimpuse. Că frânele
sunt ale noastre, barierele noastre, peste care nu putem să trecem. Hai să vedem cu ce vine ca provocare. Luna se repetă. Imediat vă arăt cartea. Ia uite, Luna și Paj de spade. Dacă ești provocat să-ți depășești anumite bariere pe care tu poate le-ai ridicat în viața ta, cum poți să le depășești dacă tu nu îți înțelegi? Sau nu știu dacă neapărat nu le înțelegi, ci nu cauți. Nu, cum se zice? Era să zic rumegi, dar nu are legătură. Nu... Da, nu investighezi, domne, nu e ca și cum eu am, da, inconștient, trecutul al meu mă trage în jos, dar nici nu caut să înțeleg sau să văd cu adevărat despre ce evenimente e vorba de mă țin pe mine aici în contradicție. Ce din trecutul tău ar fi bine să investighezi? Toate lucrurile care ți aduc frică, în care, nu știu, te bagă în ceață, care nu te lasă să îți clarifici prezentul sau contradicțiile. Ce din trecutul tău trebuie să înveți tu sau să descoperi și să accepti ca să cadă acele bariere pe care ți le-ai ridicat, acele ziduri pe care le-ai ridicat în jurul tău. Ce din trecutul tău trebuie să înveți ca să știi să pui piciorul în prag? Când trebuie să pui piciorul în prag, dar nu ne apucăm să punem piciorul în prag când deja problema e atât de mare. Piciorul în prag trebuie pus la momentul oportun, dragii mei. De-aia există momente în viață când dacă nu acționăm, problema cu care ne confruntăm se face din ce în ce mai mare, ca una bulgăre, da, de zăpadă care se duce, se răstogolește până se face, uite așa, un bulgăroi cu care, ce Doamne iartă, mă mai faci cu el. Așa că provocarea este aceste două variante pe care le-am zis, are legătură cu a investiga tot ceea ce ține de sufletul tău, de traumele tale, de imaginea ta, frica ta, imaginea trecutului, am vrut să zic, despre trecut, evenimentele din trecut. Unii dintre voi poate vă ascundeți în spatele unui trecut și provocarea este nu vă mai ascundeți. Ieșiți. Nu mai vigilați aici, foarte multă, da, atenție, este foarte multă protecție în aceste două cărți. Protejezi trecutul ăla, Doamne, să nu se afle nimic. Și atunci, ce fac? Trăiesc într-o continuă contradicție. Du-te la terapie și vorbește cu terapeutul. Nu trebuie să te duci să spui la nimeni altcineva, nu trebuie să vorbești cu nimeni altcineva. Du-te într-un context sigur în care tu să te poți deschide din punct de vedere emoțional. Ca să te ajute, să te iluminezi, să te ajute să ieși din aceste probleme pe care le vedem aici. Surpriza, foarte tare surpriză, 10 de spade. Da, hai să vedem cu ce vine. Cu regina de monede, se repetă regina de monede și 10 de bâte. 10-10, pentru unii dintre voi regina de monede poate fi energia voastră, dar pentru alții dintre voi energia unui partener. Da, nu e a voastră. Am zis variantele, da, de la început. Acum, pentru unii dintre voi surpriză aici va avea loc nu știu dacă neapărat o înjunghiere pe la spate, poate să fie pe față, dar poate să fie o trădare. Un sentiment de trădare din partea persoanei de lângă tine, în cazul în care ești vorbind despre un partener de viață, sătul
de atâta suferință. Această persoană a ajuns la capătul puterilor, o vedem cum dă la spate aceste energii și e ca și cum eu m-am săturat. Eu ies din povestea asta, ies din, nu știu, sunt atât de dezamăgită și atât de încărcată, psihic și fizic, atât de multe durere fizică, poate boală pentru unii dintre voi. Această persoană s-a îmbolnăvit în urma anumitor evenimente din trecutul vostru aici. Dacă tu ești cel care protejezi acest trecut, poate că acest trecut apasă tare pe umerii acestei persoane sau a apăsat în ultimul timp încât s-a săturat și zice, ia, nu mai îmi trebuie. Această persoană poate încheia într-un fel sau altul relația cu tine și pentru tine va fi un șoc într-un fel sau altul sau o trădare, o vei considera o trădare, o trădătoare pe această persoană, însă poate ar trebui să te mai gândești un pic. Mai gândește-te cât de aia a venit spânzuratul ăsta primul aici. Pentru alții dintre voi, dacă energia reginei de monede este energia voastră, aici vorbim despre surpriză. Poate că vei începe să realizezi, da? Pentru că vorbim despre realism, așa cum am zis aici, în mintea ta, tu ești realist. Vezi că, de fapt, tot ceea ce ai în acest prezent este suferință, este un soi de târală, așa, te târăști, da? Nu știu dacă e corect ce am zis. Te târăști să, nu știu dacă neapărat să supraviețuiești, dar e vorba despre un sentiment din ăla de neputință, de durere, de lehamite, da? În care zici, băi, viața mea în momentul ăsta nu are sens. E ca și cum depun eforturi, dar nu duc nicăieri. Sufăr, dar ca și cum nimănui nu-i pasă. Fac o grămadă de lucruri și tot eu sunt aia care ajung sau mă rog, aia ca persoană, da, mă refer. Tot eu sunt aia care rezultatele care le culege sunt negative, indiferent de eforturile pe care le fac. Așa că prefer, într-un fel sau altul, surpriză, le voi face o surpriză tuturor, că nu voi mai fi acolo pentru nimeni, ci voi fi doar pentru mine. Poate fi și asta. În sfârșit, probabil, regina de monede se trezește la realitate, în cazul în care tu ești cea mama răniților, sătulă de atâta, da? De atâta amar și târală în această viață, vei lua probabil o altă decizie. Concluzia. 6 de bâte. 6 de bâte pe pozitiv este mândrie, iar pe negativ este orgoliu sau ego sau, dacă vrei, numește-l, nu știu, aroganță. Însă este o carte de succes. 6 de bâte este o carte de succes care ne arată că vei reuși. Este o carte a învingătorului, a celui care are de câștigat sau care câștigă. Da. Uite că am luat o carte cu fondul în sus și una cu fondul în jos. Avem aici imaginea pajului de bâte și avem regina de cupe. Concluzia este că e posibil ca unii sau majoritatea mi-aș dori să fie așa, veți ieși pe câștig din această situație poveste. Nu e vorba despre un câștig așa de pomană, ci este vorba despre o luptă. Aici avem imaginea unui luptător. El s-a întors, domne, de la bătălie, a fost la bătălie, nu a stat aici atârnat pe degeaba, a făcut treabă, da? De-aia zic, începem luna cu, hai, treci la treabă, fă ceva. Sau invers, cum am zis la început. Imaginea sau concluzia lunii este de câștig. Dacă, bineînțeles, aici integrăm într-un mod, hai să-l numim, dacă vrei,
integrăm acea, sau nu că integrăm, facem, conștientizăm într-un fel sau altul ce ne zice intuiția, pentru că intuiția noastră ne vorbește întotdeauna. Inima noastră săraca bate în piept și ne spune și ne transmite o grămadă de mesaje și noi nu și nu. Da? Pe de altă parte, această combinație poate vorbi despre, în afară de intuiție, ne poate vorbi despre a fi creativ. Ca tu să ieși pe câștig sau să triumfezi, da? Să fii cel care în urma eforturilor tale se văd rezultate, pe lângă intuiție putem să vorbim și despre creativitate. Încearcă să fii mai, cum am zis, creativ. Ce înseamnă? Domne, mai îndrăzneț. Aici avem imaginea reginei de bâte. Cum am zis mai devreme, nu-ți fie frică că nu o să supraviețuiască copilul din că nu ești tu acasă, că te duci tu cu fetele la o bere. Nu, aici vorbim despre faptul că, ok, încerc să fiu creativ, încerc să fiu atent la nevoile celorlalți, la nevoile mele în primul rând și apoi la nevoile celorlalți. Nu pot să fac doar pe mama răniților în am grijă de ceilalți, însă de mine, de sufletul meu nu, da? Putem să vorbim aici despre o aroganță sau un egoism, într-un fel sau altul sănătos, în care se zice, ok, și eu unde sunt în povestea vieții mele? Pentru că atunci când facem doar în exterior și nu facem nimic pentru noi, se numește falsitate, dragii mei. Cine nu știe să caute, da? Deci nu-ți folosește la absolut nimic să fii o victimă, să fii mama răniților, să ai grijă de ceilalți, pentru că toată grija pe care tu o arăți celuilalt sau celorlalți este în detrimentul tău. Egoism înseamnă iubire de sine. Egoismul nesănătos este ăla care eu calc pe cadavre ca să-mi fac mendrele, da? Ca să-mi împlinesc toate obiectivele. Când eu, ca persoană egoistă, mă gândesc la mine, în primul rând, ca să conștientizez că dacă eu mă iubesc pe mine, pot să-l iubesc pe celălalt cu adevărat, nu îi arăt că îl iubesc în detrimentul iubirii de sine, pentru că atunci se numește falsitate, așa cum am zis. Așa că, dragii mei, ce să zic? Faceți ce vreți cu aceste mesaje. Concluzia pe negativ, dacă ar fi să o luăm așa, pentru cei care, într-adevăr, aici vorbim despre o aroganță de genul buricul pământului, da? Cine mi eu? Putem să vorbim despre asta. Pentru cei care încă vor ține morțiși aici să-și ascundă acel trecut, care își vor lua surpriza să vadă că cel de lângă el o să-i zică la revedere, m-am săturat de stat lângă tine pe degeaba și de târât de relația asta. Aroganța sau mândria ar putea să iasă aici, în ceea ce privește că ești tu, că e celălalt, eu nu știu cine poate să fie arogantul, care probabil își va asculta instinctul primar și propria inimioară și atunci vorbim, bineînțeles, despre un egoism nesănătos. În ciuda faptului că vor exista probabil surprize neplăcute în care să fii părăsit, de exemplu, tu vei fi mândruș cu capul sus și vei zice, uite, așa că acum mi-am recuperat și o libertate, așa o să trăiesc și eu cum vrea inimioara mea. Cam asta e ideea, da? Pe partea negativă. Așa că, dragii mei, ce să zic, eu n-am de unde să știu pentru cine sunt valabile toate aceste variante pe care le-am spus. Vă pup! Ne vedem data viitoare. Ceau!